Institutul pentru Studiul Războiului spune că rușii operează în formațiuni descentralizate, în mare măsură degradate, pe tot frontul din Ucraina. Ziua 424 a războiului din Ucraina. Institutul a publicat aseară o ediție specială de evaluare a campaniei. Acest raport subliniază actualul ordin de luptă a Rusiei în Ucraina, evaluează capacitățile ofensive și defensive ale grupărilor de forțe rusești de-a lungul frontului și discută factorii majori care pot pune Rusia în dificultate în cazul unei contraofensive ucrainene. Acest raport se bazează pe o serie de ipoteze despre capacitățile ucrainene pe care institutul nu încearcă ca o chestiune de politică să le evalueze sau să le raporteze. Ea presupune în mod special că Ucraina va putea desfășura o operațiune ofensivă mecanizată, coordonată, cu mai multe brigăzi, utilizând pe deplin cele 9 brigăzi raportate care sunt pregătite pentru această operațiune. Această sarcină este descurajantă și mai mare decât orice efort ofensiv pe care Ucraina a încercat până acum. Se pare că au fost folosite 4 brigăzi ucrainene în contraofensiva de la Harkov, de exemplu. De asemenea, presupune că Ucraina va avea suficiente tancuri și transportoare blindate de personal de diferite tipuri în unitățile sale pentru a sprijini manevra mecanizată extinsă, că unitățile mecanizate ucrainene vor avea suficientă muniție de tot felul, inclusiv artileria, și că Ucraina va fi capabilă să conducă lovituri de înaltă precizie în genul HIMARS și alte sisteme similare integrate, cu și susținând operațiunile de manevră așa cum au făcut înainte. În plus, se presupune că forțele ucrainene vor avea capacitățile de deminare și de trecere a podurilor necesare pentru a se deplasa relativ rapid prin pozițiile defensive pregătite. Institutul pentru Studiul Războiului nu vede niciun motiv să pună la îndoială vreuna dintre aceste ipoteze, având în vedere intensitatea cu care Ucraina s-a pregătit pentru această operațiune și timpul necesar pentru a face acest lucru, precum și echipamentul livrat forțelor ucrainene de către țările occidentale. Forțele ruse din Ucraina operează în formațiuni descentralizate și în mare măsură degradate pe tot teatru, iar modelul actual de desfășurare sugerează că majoritatea unităților disponibile sunt deja în teren și sunt angajate fie în operațiuni ofensive, fie în operațiuni defensive. Institutul pentru Studiul Războiului evaluează că forțele ruse operează în prezent de-a lungul a 7 axe, și anume Kupiansk, regiunea Luhansk, Bakhmut, orașul Avdiivka, Donetsk, vestul Donetskului și estul Zaporizhia, vestul Zaporizhia și, bineînțeles, regiunea Herson. Forțele ruse desfășoară operațiuni ofensive active pe cel puțin 5 dintre aceste axe, și anume Kupiansk, Luhansk, Bakhmut, Avdiivka, Donetsk și vestul Donetskului, estul Zaporizhia. Și desfășoară în mod permanent operațiuni defensive pe axele din vestul oblastului Zaporizhia și Herson. Forțele angajate în prezent, atât în operațiuni ofensive cât și defensive în Ucraina, sunt atât forțe regulate cât și forțe neregulate și este foarte posibil ca majoritatea elementelor ruse în toată Ucraina să fie substanțial sub putere maximă din cauza pierderilor suferite în fazele anterioare ale războiului. Acest raport discută despre elementele anumitor unități și formațiuni desfășurate în anumite zone, dar nu trebuie presupus că oricare dintre aceste unități sau formațiuni funcționează la putere maximă. Continuarea raportului îl găsiți în linkul din comentarii. Pentru cei care mai aveți răbdare, îl voi publica în limba română în zilele următoare. Bătălia pentru Bakhmut continuă să câștige timp ucrainenilor pentru a primi tancurile și echipamentele promise pentru faza principală a operațiunii de contraofensivă, deoarece multe țări au organizat livrările chiar în această săptămână și multe încă plănuiesc să o facă săptămâna viitoare. Șeful forțelor Wagner, Evgeni Prigojin, a spus că ucrainenii au nevoie de cel puțin 10 zile de vreme relativ caldă și uscată pentru ca terenul să devină potrivit pentru atacuri mecanizate ample. Prin rezistența de la Bakhmut, ucrainenii forțează pe ruși să desfășoare de cel puțin 3 ori mai multe trupe doar pentru a menține progresul în interiorul orașului, dar, mai important, ucrainenii nu le permit rușilor să redistribuie din Bakhmut zeci de mii de trupe, deoarece atât timp cât ucrainenii sunt înăuntru orașului, rușii se tem de operațiunea de încercuire și continuă să întărească flancurile Bakhmutului în detrimentul altor direcții. Ce este esențial să reținem este faptul că ucrainenii au în acest moment toate condițiile necesare pentru a începe o contraofensivă de amploare pentru eliberarea teritoriului național. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.